Așa arată clădirea muzeului. Vă ziceam că mi se pare mai frumoasă decât Palatul Regelui din Tel Aviv. Wow, ce aici! Da. Suntem într-un beci uriaș. Now this wine is not drinkable. Maximum is 70 years to keep the wine into the bottles. But if you change cork every 4 years, this wine has possibility to drinkable 104. Astăzi am ieșit puțin din Tel Aviv și am mers la vreo 10 km într-un sat care se numește Ținandali. Și am luat o mașrutcă până aici, care ne-a costat 2 gel de persoană. Șoferul ne-a lăsat aici că a zis că pe aici ar trebui să o luăm. Arată ca și când Aici am cel fi mai- bine, dar nu știu sigur. Aici e cel mai interesant muzeu sau palat, zic ei, din secolul 18-19, care a fost al unui poet renumit din Georgia, Alexander Chavchavadze. Avea o colecție de vinuri de 16.000 de exponate Aha. și foarte vechi, multe. E muzeu și aici e un parc-grădină. Ziceau că ar fi prima parc-grădină din Georgia, amenajată în stil european. Doar că la 10 deschide, ca de Păi obicei. e 10 fără 10. Da, păi o să mergem încolo, să vedem. Da, e fain pe aici, că e umbră. Îmi place. Așa că mergem. Mergem și vedem ce vedem. Asta e o hartă a domeniului. E un magazin de degustări, Da, uite, cafenea, muzeu. restaurant, terasă. E biserică din secolul XIX, ruine. Și 2 hoteluri, chiar 3 covile. Mare în domeniu. Da, da. Încă nu s-a deschis, mai sunt 5 minute. Intrarea în muzeu costă 10 lari. Dacă vrei și o degustare de vin, costă 12 lari și dacă vrei să degusti 5 tipuri de vin, costă 35 de lari. De care ne luăm? Cu 12 venta, nu? Sau cu Da. 10. Chiar 5 tipuri de vin nu vrei din Nu, nu, nu. Nu, cu 12, da. Și asta include vizitarea grădinii, Da. un tur ghidat în muzeu și în aia de vinuri și atât. Că, na, restul te plimbi acolo liber, probabil, printre... Da, se plimbă cu mașinuță din aia de golf, am văzut. erau și cu mașini. E foarte mare domeniu. E mare domeniu și au cazări și atunci probabil că îi aduc de la cazări cu... Și am văzut așa, de la intrare, cum arată conacul sau palatul, cum zic ei. E mai fain decât Palatul Regelui, care e în Tel Aviv. Să vină, asta mai nou. Da. Atât vin ghizi acum. Ne-am tot timpul înainte ghizilor. Păi da, pentru că vrem să evităm căldura și... Dar la ei, cum totul se deschide după ora 10, Și aici să fie și un festival, am văzut. Pe da, dar în septembrie. În septembrie? Da, scria. N-au, ca să mă la dată. Zice 10 și 20 și noi încă n-am intrat. Și mai e un grup la intrare care așteaptă după bilete. Și nu e nimeni la casa de bilete și tot ne zic că o să vină în 10 minute, că e o problemă. Dar cum ziceai tu, e ceva obișnuit în Georgia. Nu sunt foarte Așa ziceau că punctuali. nu trebuie să te grăbești la ei. Că nu... Păi, nu se dacă îți grăbesc. pui program acolo și dicta mai domeniu care are Păi da, o dar grămadă probabil de tu ai- angajați. Când zicea că până la ora asta nu prea vine lumea. Că, Da, probabil. a degustat de vinuri și asta vii să și mănânci la prânz, Da, să corect. combini, că se Sau poate mânca. seara. Sau- Trebuie să vezi zile la Da, aici la 6 se închide. A, Nu e da, cum să fie seara. da, corect. Noi am să intrăm. Asta ne plimbăm prin grădină până se deschide muzeul, dar... Dar nu ne lasă fără bilete, da. Am reușit să intrăm Da, avem biletul. după... O oră Da, de când am ajuns noi. da, e 11 fără un sfert. Mergem mai la muzeu sau? Da, hai să mergem la muzeu, că nu e aglomerat acum. Adică suntem noi și asiaticii. Hai să fac poze acum că minime pe aici. Asta să ne aglomerează și... Așa arată clădirea muzeului. Vă ziceam că mi se pare mai frumoasă decât Palatul Regelui din Tel Aviv. Palatul poetului. Da. Uite acolo, e copacul dorințelor. A, da, asta care are agățate pe anglici.
Hello. Hello. اسألي خو إكسي لأن تبغى تقول نقرقي. Please Baba. upstairs. Welcome to the House Museum of Alexander Chavchavadze, poet, public figure, and nobleman, was one of the most important persons of the 19th century. And in the 19th century, Zinandali Estate was one of the cultural centers of Georgia. Alexander's father, Garsevan, he was a Georgian ambassador to Russia, very influential person and politician in 18th century, so he gave his lands as a payback for a loyalty to the royal family. Son, Alexander. He was born in 1786 and he was baptized by Russia's Empress Catherine II. Alexander is exceptionally well educated, could speak 6 languages: Persian, Turkish, Russian, German, French, Armenian, even English. Translated literary works of many writers, and he is considered as a founder of Georgian Romantic poetry. Romanticism. As a military leader, he served in the army of the Russian Empire as a general lieutenant. Participated in every important military expedition. He was fighting against Napoleon in 1813, 1814 in Saxony and France. Although he served in the army of the Russian Empire, he vigorously defended the interests of his own nation. Inside Georgia, he was actively fighting against Russia's domination. Also, he had a European orientation, and he and his family assisted spreading European culture in Georgia. They were the first who import European inventions in Georgia, such as horse carriage, pool table, grand piano. Alexander was also first modern enologist, winemaker in Georgia, who produced and bottled Georgian wine according to the classic methods. So, first bottled wine in Georgia, it was in Zinandali in 1841 by Alexander Chavchavadze. Camera de studiu. Și ăla e primul pian din Georgia, nu ai zis. This is porcelain of Limoges. Foarte faină camera. Serios, uite cum era calorifer. Da, și uite caloriferul, vezi? Așa din... Și sculptat, așa, Da, are... ornamentat. Now the twin, please. She is Nino, Alexander's elder daughter, and she got married to Alexander Griboyedov. He was a Russian playwright and diplomat, but happy time they spent together as a married couple lasted just in a few months when Griboyedov was killed in Iran. He was a Russian ambassador to Iran and he was assassinated by Persians, Iranians. And Nino was only 17 years old when she became a widow, but she never got married again. Uite, vezi ăștia, Păi și aici, uite. se împătrăiesc. Uite, da, de ceva, vezi, am vorbit în 2016. Da, da. Și ăștia trăiesc. Copiii, cred că și nepoții. Da, Tare. da. Am ieșit din muzeu, ne-am plimbat așa cu doamna ghid, nu prin tot conacul, prin camerele alea principale. Și după ne-am dus la degustarea de vin. Unde da, primești doar un pahar de vin alb, că nu poți să alegi. Da, muzeul așa e, adică conacul e făinuț înăuntru. Da, și dacă mai afli și toată povestea, e fain. Chavchavadze, Alexander, a făcut prima sticlă de vin Da, da. din Georgia. În vlogul de ieri ați văzut la muzeul din Tel Aviv că erau medalii primite de vinul georgian 1958-56. Da, deci de pe vremea aia aveau Mergea la concursuri de... concursuri, da. Să vedem Și pe acum am unde ieșit. mai ajungem. Da, acum am ieșit în... Curtea domeniului. Acolo în față sunt spațiile de cazare. Uite, sunt indicatoare aici. Velas Museum, amfiteatru, au și amfiteatru. Uite, piscine, teren de tenis.
Asta e amfiteatru aici. Da. Da, aici e amfiteatru. De probabil mai fac evenimentele. Am ajuns, cred, în cramă. Poți să mănânci, nu știu dacă... Da, aici e și restaurant. Wow, ce e aici? Da. Suntem într-un beci uriaș. So this wine cellar built 19th century in 1886, 1887. This is the first cave which is founded 6 millenniums from BC and founded probably on the Georgian is a wine country and the wine is 8,000 years old. It's a replica, original is in the Tbilisi Central Museum. This is Satnakheli. Satnakheli used to press the grapes by feet. In the middle of this size, there is a hole and grape juice goes straight into the quarry. This is a quarry farm underground, and inside produce Georgian traditional Cafetians wine. Special jar to take the wine from the quarry, and it's called Oshimo. Oshimo is made from pumpkin, and this pumpkin not eatable, it's a decorate pumpkin, and it's used in the west part of the Georgia, in Buria and in Raja. But in Cafeti, we use this bowl and it's called habi. Raja? Cut off the cherry skin and wash around the bowl. Now this wine is not drinkable. Maximum is 70 years to keep the wine into the bottles. But if you change cork every 4 years, this wine has possibility to drinkable 104 because we have a Vinde Constanța. When Alexander died, 100 years later, Georgian person Budibadze opened this wine and this wine was drinkable. Now inside is a wine. What to drink? You said Constanța? This one. Yeah. We are from Romania. De ce mai vechi din Polonia? Vezi cum avea un fond așa adâncit, adică știu că Păi- se face așa la sticle, dar aici e mult mai Da, dar adâncit. înainte n-aveau... So these bottles are European and Alexander imported these bottles from France and Italy and the European bottles has like the hull, but the Soviet Union period bottles is a flat bottles. And like the bottles is comfortable for the transportation and also they like the bottles wine live long time than the flat bottles. ok. Ok, da, știam că are un rol așa. Mhm. Băiatul căuta Păi el a sticle văzut... perfecte pentru... Da, el a văzut în Europa Da. și a dus aici sticla, că ei făceau vin de 8000 de ani, dar nu le îmbutăleau în sticlă. Da. Și asta e colecția de, ziceam, de peste 16.000 de sticle. Da, uite, vezi, astea nu mai au fondul adâncit. Da, Astea da. zic că sovietice și ale Așa am înțeles, da. europene, nu? Da, bine, aici deja 1965 Da. și mi se părea foarte tare cum aici nu se vede bine, dar la capăt de raf se vede bine dopul, cât e de vechi. Da. S-a depus pe el umiditate Bine, și... îți dai seama că dacă conacul a fost așa mai distrus... Și asta ziceau, că astea nu mai pot fi băute. Vezi? Da. Se vede vinul. Doar că unele dopuri sunt mai degradat și probabil că a intrat aer. Astea nu, uite, că asta e bine. Vezi cum e dopul. Sunt foarte multe, uite și acolo câte sunt. Așa, aici sticle mai mari. Unele sunt goale, altele sunt pline. Da, foarte interesant.
Asta e o altă terasă, restaurant din complex. Ăștia se scuipă unul pe altul. Da, au locuri așa cu umbră, deasă, e fain, n-ai ce să zici. Da, și multe zone verde, de câte iarbă acolo poți să te duci. Da, sunt o grămadă care fac jogging pe aici. Este teren de tenis. Au și piscină. Da. Aici trebuie să vii dacă vii așa un weekend din ăla în care zici că te respecti, știi? Ai totul la dispoziție. Deși foarte scump. Nu știu exact cât costă. M-am uitat la prețul la cazare. Dar o să vă punem aici un preț după ce aflăm. Laburnum alpinum. Este din California de Nord. Mi-a dus. Vezi, ai și grădină botanică. Da. Dar chiar nu e scump să dai 12 lari, adică undeva la 20 de lei. Da. În condițiile în care vizitezi un muzeu, vizitezi crama aia în care erau colecțiile alea de sticle de vin din 1800 și ceva. Ai o degustare de vin. Scuze-mă că te întrerup. Am vrut să arăt acest... Wow, asta e o magnolie uriașă. Uite ce floare mare are. Da, au cam trecut florile, cred că acum. E Doar una uriașă. acolo mai e sus. Da, au trecut, uite că acolo se vede că... Da. Dar mai e una sus albă. Da, și pe lângă asta ai acces la curtea asta, care e un fel de grădină botanică. Da, poți stai la umbră, poți să... Nu te grăbește nimeni, poți stai cât vrei aici toată ziua. Până Da, închide. da. Da, până la 6 când închide. Hai să dacă știi să ieși din labirint. Dar nu vreau să mă blochez pe aici, pe căldura asta. Te blochezi. Dar nu e chiar labirint, e așa. Da, știu, e un gar viu, tăiat frumos. Spre copacul dorințelor. E plin de panglici. Foarte îngust? Uite cât e de îngust. Cum? Să știi cum să ieși după aia. Hai că nu e niște garfiu aici, ce să... Hai că ieșim pe aici. La umbră aici, în dreapta. Păi da, dar nu văd ieșire. Da, aoleu. Nu este ieșire. Uite cât ai ieșire aici, la bambus. A fost o zi interesantă, o vizită interesantă aici. Am văzut și un conac, un palat al unui personaj important din această regiune a Georgiei și plus o colecție impresionantă de vinuri din cel mai vechi vin din 1814. Da, din Polonia. Deci da, merită locul. Adică mie una chiar îmi place că am venit. Cum ziceam, intrare foarte ieftină pentru tot ce ai inclus aici și e interesant. Plus că dacă vreți să veniți să vă relaxați și, cum ziceam, să aveți un weekend din ăla în care aveți totul la dispoziție, e locul potrivit.
Și dacă vreți numai să degustați vinuri sau să mâncați, că și aici se poate mânca, e un restaurant, am înțeles, Da, sau da. cafenea-restaurant. Sunt mai multe, sunt și din astea la carte. Și cam la același preț de intrare este și pentru alte locuri unde poți degusta vin sau să vezi cum se face vinul, doar că nu e atât de întins domeniu și acolo tot ce vezi este crama, locul unde se țin vinurile și e un restaurant. Noi aici am ales că, am Era zis că și foarte aproape de Tel Aviv și Păi am mai este găsit și- cu ce să mergem și de asta mai este și Shumi Winery, care e tot aici. în spate aici, la 100 de metri. Ah, ok. Ca ziceam, că intrarea costă 20 lari și acolo. Dar nu avem muzeu Nu ai decât muzeu de vinuri și unde se arată cum se făceau cu vevri și... Acum, da, depinde ce vă interesează. Variante Da, sunt. sau poți să mergi la mai multe dacă vrei. Da, exact. Da, noi când nu suntem neapărat pasionați să bem vinuri, să degustăm atâtea vinuri, nu. Dar n-am vrut să plecăm din Tel Aviv fără să vedem un loc din ăsta. Cu cât mergi de aici în afara domeniului spre sat, încep cu vii, doar că nu o să mai mergem pentru că e foarte, foarte cald. O să ieșim din domeniu și vis-a-vis e și stația de autobuz și o să plecăm înapoi la cazare. Că deja se face foarte cald. Sperăm că v-a plăcut ce ați descoperit în acest video. Vă mulțumim că ne-ați urmărit și azi și ne vedem în următorul video.